Situația este destul de delicată, dar eu mă întreb de unde vine acest sentiment profund negativ al investitorilor, de ce suntem de foarte mult timp în zona de extreme fear. Salutare dragilor și mie m-am găsit la un nou videoclip pe canalul de YouTube Grow Your Wealth. Aici unde încercăm să vă ținem la curent cu tot ce se întâmplă în zona financiară, în zona geopolitică, în zona companiilor noastre de interes, în zona știrilor foarte importante în perioada asta din piață care ne animă, să zic așa, zilele. Într-adevăr, trăim momente interesante, momente de istorie ca de fiecare dată alături de piața de capital. Ne bucurăm în același timp de ele, încercăm să înțelegem cât mai multe alături de Valentin și de experiența lui. Ținem să vă mulțumim foarte mult tuturor membrilor care ne susțineți activitatea și sunteți alături de noi, sunteți în control în perioada asta și reușiți să faceți față la tot ce se întâmplă în momentul de față în piața de capital. Vă mulțumim și celor care ne urmăriți, apăsați pe butonul de like și pe cel de subscribe dacă vă place ceea ce facem. Vă salut, dragilor, și vă mulțumesc că ne urmăriți pentru încă o săptămână, încă un videoclip, încă o oră alături de noi. Cred că ați găsit ceva valoros în dezbaterile noastre săptămânale, de aceea vă uitați în continuare la aceste videoclipuri. Noi încercăm să le facem cât mai atractive și să vă provocăm cu subiectele pe care le alegem. Vă mulțumim pentru acel thumbs up pe care ne-l oferiți, pentru munca pe care o depunem și sperăm să fie interesant și acesta. Pentru că se întâmplă niște lucruri atât de interesante în piață și Trump face niște lucruri atât de provocatoare încât ne oferă materiale zilnice, să spunem, despre care putem să dezbatem foarte mult timp. Haideți să vedem ce avem pentru dumneavoastră astăzi. China, India, Rusia împreună cu Iran se întâlnesc la Beijing să dezbată planul de arme nucleare pe care Iranul în momentul de față îl dorește să și-l însușească. Am mai avut genul ăsta de plan pe care Iranul l-a avut în 2015 când a ajuns la un consens cu America și cu aliații săi, care în momentul respectiv au ridicat sancțiunile internaționale pentru Iran și le-au oferit acestora șansa să renunțe la programul nuclear. Ulterior, pe primul mandat a domnului Trump, 2018, lucrurile s-au înrăutățit din punct de vedere a relației pe care Iranul o avea cu America. Și acum, întrebarea la care ne uităm cu precădere în perioada asta e cât de tare pot să afecteze în perioada aceasta relația care e clar una de dispreț între Iran și America, din cauza că am văzut Trump era deschis negocierilor, președintele Iranului nu. Vedem că nu se găsește o cale de comunicare între cei doi. Probabil lucrul ăsta o să îi aducă Iranului noi sancțiuni până la urmă, pentru că, sincer, dacă aliații au primit sancțiuni, nu vreau să mă gândesc ce o să primească adversarii. Și atunci voiam să te întreb cum vezi situația aceasta în contextul în care noi avem un preț la petrol destul de mic. În contextul ăsta lucrurile în Orient păreau că s-au liniștit, dar în același timp vedem că există disensiuni la nivel geopolitic între Iran și America. Acestea vor exista întotdeauna, Alex. Eu cred că deja situația asta este pregătită pentru ceea ce urmează să se întâmple. De ce? Pentru că după ce se vor regla problemele economice, problemele cu taxele pe care Trump vrea să le impună acum, problemele Americii cu randamentele la titlurile de stat, pentru că America trebuie să se împrumute mai ieftin în acest an și companiile americane trebuie să se împrumute mai ieftin pentru că au ajuns la maturitate niște credite foarte mari, ulterior lucrurile se vor așeza și trebuie să existe o nouă problemă pe ordinea de zi. Trebuie să le acaparezi oamenilor atenția cu altceva. Nu există în istorie, stau și mă gândesc așa, mă uit în urmă, nu cred că a existat niciodată o situație atât de liniștită încât să nu existe nimic despre care să se dezbată. Nu, întotdeauna a fost o problemă, a apărut o altă problemă și a fost uitată problema precedentă și tot așa. Lucrurile au evoluat într-o direcție constant negativă pentru că pe oameni trebuie să-i ții tot timpul ocupați, trebuie să le induci sentimentul de frică, panică și așa mai departe.
Nu cred că este o problemă pentru China să folosească pe mai departe petrol iranian. Chiar dacă li se pune un embargo iranienilor, China nu face altceva decât să beneficieze de un preț mai mic al petrolului, pentru că chinezii oricum vor comanda petrol de la iranieni. Nu face altfel, nu face altceva decât în momentul în care îi spui Iranului, bă, tu nu mai ai voie să vinzi petrol nicăieri, chinezul vine la negociere cu Iranul și zice, bă, tu oricum n-ai cum să vinzi petrol nicăieri. Da, n-ai la cine. Cu cât îmi dădeai baril înainte? Nu știu, cu $30. Bun, îl vreau cu $20, pentru că eu sunt în recesiune, eu vreau să repornesc economia și trebuie să folosesc petrol foarte ieftin. Și iranienul nu o să aibă încotro și o să accepte. În momentul de față vedem cum se fac anumite manevre de a se aduce mai mult petrol în piață și totul se face prin intermediul Kazahstanului, care este interconectat la conductele de petrol rusești, iar Rusia nu face altceva decât să inunde piața în momentul de față prin Kazahstan cu foarte mult petrol. Oare s-a înțeles Trump cu Putin ca acesta din urmă să arunce mai mult petrol în piață pentru a scădea prețul petrolului și pentru a se reduce presiunea de pe inflație? Tot ce se poate. Tot ce se poate. Acum urmează să vedem cum vor evolua aceste lucruri, dar e clar că avem un cerc de interese, Rusia, China, Iran, care se vor alinia pentru a se realiza anumite lucruri împotriva a ceea ce dorește America, UK-ul, partea cealaltă, partea occidentală, să spunem. Canada, ca să fim foarte sinceri, e în corz în momentul de față din punct de vedere economic, dar și din punct de vedere geopolitic pare că nu se găsesc niște consensuri acolo. Administrația, deși diplomat, încearcă să găsească anumite resurse, anumite consense împreună cu America, pare că nu găsește calea de comunicare. Probabil o afecta foarte mult și susținerea foarte mare pe care i-a arătat-o în trecut domnului Biden. Astăzi am văzut că primește niște tarife mărite din partea Americii și ulterior a venit și China rapid să-i ofere și ea o taxă pe importurile care vin din Canada. Ele însumează undeva la 82%, am calculat, din toate exporturile pe care Canada le face. O cifră uriașă. Adică în momentul de față putem spune că Canada e cel puțin izolată din punct de vedere economic. În același timp, Banca Centrală Canadiană am văzut că continuă demersurile de scădere a dobânzii monetare pe care le-a avut în această săptămână. Discuția cred că e destul de complexă vis-a-vis de Canada și Canada se pare că ar vrea să fie un exemplu atât în tabăra americană, dar și în tabăra probabil chineză, unde vor să arate ce pățește o țară care nu se supune, în ghilimele, da, și cât de mult are de suferit din punct de vedere economic. Având avantajul și că din punct de vedere geografic Canada e izolată, legătura cu Europa o să fie greu de făcut, legătura cu Regatul Unit tot așa e greu de făcut și greu de remediat în momentul în care tu te-ai alipit atât de tare Statelor Unite. Atunci ce vreau să te întreb e să ne uităm la America, pentru că noi investim mai mult cu prioritate către America, ne uităm la economia de acolo. Și vreau să te întreb cum vezi să afecteze toate tarifele pe care și Canada la rândul său o să le pună Statelor Unite, cum poate să impacteze zona de energie care e atât de importantă în raportul ăsta Canada și America? Din punctul meu de vedere, Canada blufează. În momentul în care China vrea ceva de la America, chinezul întotdeauna o să fie de acord cu o propunere în care ar putea să amenințe Canada pentru ca aceștia să se simtă în cor și să renunțe la tot ceea ce au dorit ei să pară așa puternici în fața Americii. După care americanul cu chinezul se înțeleg iarăși la nivelul lor pe parte de taxe, pe parte de război, de fațadă așa, război economic. Eu cred că în momentul de față Canada și Mexic depind atât de mult de Statele Unite, pentru că asta se întâmplă în momentul în care majoritatea produselor tale ajung într-o singură direcție. Tu ești dependent de acea piață. Dacă acea piață nu-ți mai primește produsele, tu intri în colaps. Efectiv, colaps economic. Poți să ai tu toate resursele din lume de petrol și gaze.
dacă nu ai mâncare, dacă nu ai alte lucruri de care au nevoie oamenii, nu mai ajungi la ele. Știi că părea foarte simplu în momentul de față să zici, da mă, dar Canada vine și reface legătura cu Europa, cu Regatul Unit și rezolvă problema din punct de vedere economic. Nu e chiar atât de simplu, pentru că toată infrastructura nu e creată în legătură cu țările respective, ci e creată cu Nu ai o infrastructură cu cu Europa. Da, poate Franța te susține, poate Europa cât de cât este un partener de business pentru tine, dar Europa nu poate să-ți livreze ce-ți livrează America. Și atunci Trump, din punctul meu de vedere, nu a fost absurd când a zis vreau să securizați granițele, să nu mai intre atât de mult fentanil. Da, un drog, un produs care facilitează accesul la alte droguri complexe, să nu mai ajungă fentanil din Canada în America. Canadienii nu au făcut nimic în direcția asta, pentru că trebuiau făcute niște investiții acolo. Cu mexicanii la fel. Vă rugăm să aduceți patrule la graniță să nu mai treacă niciun alien, da? Niciun străin, niciun imigrant către noi. Și să vă controlați cartelurile de droguri. Nu au făcut mexicanii nimic. Normal că au venit taxele imediat. Pentru că prin aceste taxe America are puterea de a, hai să spunem, te distruge constant, ușor și constant până când cedezi. Cred că poți să creezi inclusiv o lovitură de stat în țările respective din cauza că populația se va răscula. Da, împotriva conducătorilor. Da, dar nu cred că va fi cazul în Mexic și cu atât mai puțin în Canada. În Canada, în schimb, ce văd o dorință a statului Alberta de a se alipi Americii. Iar statul Alberta este printre cele mai bogate din Canada. Periculos asta din punct de vedere a relației geopolitice sau cum o vezi? Nu este periculoasă pentru că nu există relație geopolitică care să nu fie în favoarea Americii între America și Canada. Canada nu are armată, nu are nimic. Canada depinde foarte mult de buna înțelegere cu America prin poziționarea pe care o are. Și în contextul actual, atât Mexic cât și Canada nu pot juca o altă carte pentru că nu au o mânecă. Nu există un as în mânecă pe care să scoată. Canada a venit acum și a spus: noi nu vrem să facem ce vrea America, noi venim în contrapartidă cu niște taxe pentru... Taxe pe ce, mă? Că America trimite către tine doar 3% din marfa pe care o exportă. Deci nu există o Canada care să răspundă cu aceleași măsuri pe care le ia Trump împotriva mărfurilor din Canada. E o situație foarte delicată pentru canadieni și este vorba, din punctul meu de vedere, s-ar putea să mă înșel, este vorba doar de timp până când atât Canada cât și Mexicul vor face ceea ce dorește America. Poate Germania nu o să facă ceea ce vrea America, poate Franța nu o să facă, China nu o să facă ce vrea America, dar Canada și Mexic, fiind acolo, vor face ceea ce vrea America. Nu am niciun dubiu. Nu există altă soluție pentru aceste țări, nu există o altă soluție pentru decidenții politici de acolo, pentru că oamenilor, în momentul în care, în primă fază, oamenii sunt de acord cu politicul din Canada care vine și spune: impunem și noi taxe. Da, bravo, impunem taxe americanilor. Ok. După ce începe să fie atât de greu, începe viața să fie foarte grea. Și să nu mai ai acces. Pentru canadianul de rând. Canadianul de rând, da. Canadianul de rând se va întoarce împotriva politicului. De asta ziceam de lovitura de stat mai devreme. Și atunci nu va fi... Și să nu credem noi că politicienii canadieni sunt atât de proști încât nu-și dau seama de lucrurile astea. La un moment dat vor veni să spună exact cum a venit și Zelensky să-i scrie o scrisoare lui Trump: domnule președinte, îmi cer scuze, am fost prost, gata. Așa va veni și canadianul. Domn președinte, haideți, domnule, să ne înțelegem cu taxele astea, că noi vrem să fie bine și vrem să avem o relație bună cu America. Și ăla o să vină să spună: o să aveți o relație bună cu America dacă faceți asta. Hai, dați drumul și implementați ceea ce trebuie să implementați ca să fie bine, că n-aveți încotro. Asta e foarte, foarte greu de înțeles în momentul de față. Trump a schimbat regulile jocului pentru că jocul deja nu mai era în favoarea Americii. Eu aș veni acum cu o ipoteză pe care mulți dintre dumneavoastră s-ar putea să o contrazice și aveți tot dreptul pentru că este viziunea dumneavoastră. Eu aș spune așa, că dacă America nu este bine, dacă America nu se împrumută ieftin, dacă America nu este bine ca economie, nimeni nu este bine. Asta e absurd. Nici o țară nu se împrumută ieftin, nici o țară nu va fi bine și nu va fi liniște pe nicăieri.
noi, chiar dacă ne dăm seama că suntem oarecum așa sub papucul celor de la Washington, să spunem, trebuie să realizăm că ne dorim ca lor să le fie bine, ca ei să accepte să ne fie și nouă puțin mai bine. Urât sună, dar asta e adevărat. Sună urât, știu, dar istoria mie mi-a arătat că atunci când America a fost în corzi, au existat foarte multe conflicte în lume. Pentru că, să spunem așa, aparatul militar al Americii și tehnologia pe care America o deține poate face ca în același timp să existe 3 conflicte pe care America le alimentează fără niciun fel de probleme. Și nu cred că lumea își mai dorește în contextul actual un conflict. Nu cred. Și s-ar putea să avem până pe final de an, undeva septembrie-octombrie, să avem foarte multe din aceste probleme rezolvate deja. Și după aceea va fi o perioadă de bunăstare. Asta este părerea mea. O să vedem dacă se va întâmpla așa. Timpul ne va arăta acest lucru, dar o să revenim aici, la momentul respectiv, undeva pe final de an, să vedem dacă am avut dreptate. Am vorbit despre America și până acum în raport cu țările care sunt cei mai mari actori la nivel geopolitic. Acum e important să vorbim și despre economia internă a Americii, acolo unde am avut o inflație care a ieșit în scădere din ce a fost la ultima raportare la 3%, am văzut o scădere până la 2,8%, o scădere care ne bucură până la urmă pentru că e o informație extrem de pozitivă. În momentul de față am avut și prețul la producător care a ieșit tot așa în scădere. Avem astăzi, în momentul în care noi filmăm, și Michigan Sentimentul, acest indicator care este calculat de către Universitatea din Michigan în raport cu ce consumă americanul în ultima lună și cât de predispus este ca acesta să își cheltuie banii. Posibil să avem o surpriză în zona acestuia. Noi mai dezbăteam în trecut că americanul de rând pare un pic a închis fermoarul a tras fermoarul la portofel și sentimentul consumatorului va veni negativ, după părerea mea. Vedem dacă avem dreptate în raport cu această informație. Ce vreau să discutăm un pic e și dinamica asta geopolitică care pe America, cel puțin pe moment, nu o ajută. Intensitatea e extrem de mare și tensiunea care o creează Trump. E foarte greu pentru investitori să reziste. Sunt absolut convins că mare parte din investitorii europeni, nu neapărat cei care ne urmăresc pe noi, dar niște investitori retaileri foarte mari, au părăsit deja America și s-au îndreptat după fentă, cum zicem noi, către companiile de armament din Europa. Da, au cumpărat Rheinmetall din Germania, care a crescut foarte mult. Acum, ce vreau să discutăm, cum vezi tu situația asta economică pe mai departe de aici încolo? O să urmeze și niște informații foarte importante săptămâna viitoare, dar despre ele o să vorbim atunci. Cum o vezi pe mai departe? Sentimentul extrem de negativ, lucru evident, se vede și în piață, se vede și în corecțiile pe care le-am avut. Suntem în același timp pe indicele S&P 500, încă suntem în termenul ăla de corecție de 10% pe care o avem cam o dată la un an. Da, o avem cel puțin o dată pe an. Un 10% scădere pe un indice important avem în fiecare an. Eu aș spune că inflația ne arată care este trendul. Dacă mergem mai departe și analizăm Truflation, acolo vedem că este pe la un nivel de 1,3-1,4, mult mai jos decât ceea ce raportează băieții ăștia. Acum, cei de la Biroul de Statistică nici nu puteau veni cu un 2,5, de la 3 la 2,5, pentru că ar fi oferit un șoc foarte mare pieței de capital, pentru că piața de capital ar fi interpretat imediat că Jerome Powell se pregătește să scadă ratele de dobândă. În același timp putea să fie interpretat și ca o scădere mult prea amplă, care oprește consumul și atunci ar fi fost poate chiar și negativ. Pericol de recesiune, exact. Ar fi fost un pericol de recesiune cruntă dacă inflația scădea atât de mult. Dar, în contextul actual, noi avem preț la producător. Prețul la producător, de fapt, ne arată că inflația va scădea și în viitor, dacă el este în scădere acum. Avem sentimentul investitorilor care eu cred că va veni în scădere astăzi. Sentimentul consumatorului, da. Și avem un șomaj în creștere. Pentru că sunt dați oameni afară de la stat, oameni care au fost angajați fictiv, stăteau acasă și primeau cecurile de către administrația Biden ca să dea bine în cifre anul trecut. Acești oameni trebuie să-și caute de muncă în sectorul privat, pentru că
sectorul privat în continuare creează locuri de muncă și se pot angaja acolo. Acum va fi foarte greu să găsești în sectorul privat un salariu de 5-6 mii de dolari, mai ales în contextul în care tu luni de zile ai stat acasă și ai primit banii, n-ai făcut nimic pentru ei. Acum va trebui să muncești pentru vreo 4.000, 3.500, 4.000. Va fi mai greu, dar vor trebui să se miște de acasă acești angajații care, să spunem, gulerele albe, cum sunt numiți pe mulți. Da? Situația este destul de delicată. Situația este destul de delicată, dar eu mă întreb de unde vine acest sentiment profund negativ al investitorilor, de ce suntem de foarte mult timp în zona de extreme fear, pentru că în aceste zone am fost doar în două perioade critice. În perioade critice mai recente, da? În perioada marii crize financiare, în martie 2009 și în martie 2020, când am avut COVID-ul pe cap. Și toată economia a fost la pământ, toate s-au închis, toate industriile s-au închis. În perioada marii crize financiare dădeau bănci mari, faliment, erau desființate afaceri, șomaj la cer și așa mai departe. Care este contextul actual? De anumiți indicatori sunt la un nivel de panică maxim, profund. Eu cred că și investitorii din prezent nu mai au tăria celor din trecut și se sperie mult prea ușor, pentru că altfel nu înțeleg de ce, în contextul în care noi nu mai avem nici conflict în Orientul Mijlociu, nu se mai spune nimic despre China-Taiwan, nu mai avem un conflict în Ucraina, pentru că este pe final, da, se negociază acum și s-a asistat focul cu încetarea pe 30 de zile, da, se poartă negocieri. Nu mai este niciun vas de transport comercial care să blocheze canal de Suez, să întrerupă lanțuri de aprovizionare. Nu mai suntem sub incidența unei inflații care să urce la 9-10%, a unor rate de dobândă în creștere. Shortage de semiconductori. Da. Nu mai avem astfel de probleme. Noi avem doar niște războaie ale tarifelor vamale. Avem niște amenințări din partea lui Trump pentru că trebuie să readucă America într-o zonă în care a fost și înainte, pentru că s-a pierdut sub conducerea lui Biden această imagine a Americii, acest loc principal de primă putere mondială. Și atunci Trump trebuie să negocieze de pe o poziție de putere și ia niște decizii. Nu sunt foarte bune, nu e el un diplomat desăvârșit. El e mai mult așa, un om destul de orgolios care a condus niște afaceri foarte mari, a mai dat faliment, iar a revenit și așa mai departe. Deci el este obișnuit cu hârjoneala asta de a conduce și de a crește și a pierde foarte multe lucruri, dar este o perioadă dificilă. Este o perioadă în care investitorii nu își păstrează cumpătul, fac niște greșeli foarte mari. Investitorii uită că au intrat în piață cu gândul că vor fi expuși pe o perioadă de 10-15 ani. Acum au ajuns să gândească în perioade de 10-15 săptămâni și intră în panică. Și toate aceste lucruri vor conduce la niște pierderi destul de mari în portofoliile acestora. Foarte mulți nu vor dori să se mai întoarcă în piață în curând, când de fapt părerea mea este că ar trebui să se profite de astfel de momente, ar trebui să nu se mai uite investitorii în fiecare zi pe telefon să vadă cât mi-a mai scăzut portofoliul, aolo, iar 10.000, iar 20.000, iar 30.000 de dolari și așa mai departe. Ar trebui să se gândească cum să devină mai buni, cum să facă mai multe economii, cum să producă mai mult decât cheltuie pentru a putea investi, pentru a putea susține acest proces investițional care este pe termen lung. Și dacă ne aducem aminte, fiecare dintre noi, în momentul în care am început să investim, cu siguranță ne-am propus să cumpărăm la niște prețuri din ce în ce mai mici. Orice business, am dorit să-l cumpărăm la prețuri din ce în ce mai mici. Hai să dăm un exemplu așa, aleatoriu. Dacă mie mi s-a părut Google bună la $200 și am cumpărat după ce s-a întors de la $240. La $200 mi s-a părut un preț bun și am început să cumpăr. Oare la 165, 168 nu este și mai atractivă? De ce să mă blochez? Business-ul, întotdeauna prețurile acțiunilor sunt ori supraevaluate în raport cu valoarea companiei, ori subevaluate. De ce să nu profit de un astfel de context? Sunt întrebări retorice pentru că investitorii au o problemă foarte mare, emoția.
Emoțiile joacă feste, nu își pot controla emoțiile, iar în astfel de momente foarte mulți dintre ei realizează care este de fapt profilul lor de risc, câtă volatilitate pot administra și cu siguranță că în perioada următoare își vor reface puțin strategia și își vor rebalansa portofoliile în conformitate cu volatilitatea pe care o pot administra în viitor. Pentru că acum este tardiv să mai faci ceva pe portofoliu, poate faci greșeli pe portofoliu. Este bine să stai pe acțiuni, dar undeva în viitor poate învață ceva din această perioadă și își rebalansează portofoliile în concordanță cu profilul de risc pe care l-au în realitate. Marea majoritate dintre noi ne facem un profil de risc la rece. Atunci când nu avem bani implicați, răspundem la niște întrebări, la sfârșit acolo ce a rezultat? Sunt agresiv, bun, direct, pe cai. Când am început să investească, s-au dus direct în acțiunile foarte volatile de care au auzit pe YouTube sau pe alte canale. Noi aici promovăm investițiile în conformitate cu profilul de risc pe care îl aveți, investiții responsabile, încercați să găsiți echilibrul între anumite clase, poate majoritatea dintre dumneavoastră chiar este nevoie să aveți cel puțin 50% ETF-uri în portofoliu, nici de cum acțiuni high growth. Poate ar trebui majoritatea să vă uitați la companii solide, companii care nu au parte pe prețul acțiunii de o volatilitate foarte mare, nu știu, un Microsoft, o Meta, un Google, un Amazon, nu neapărat să vă duceți către Tesla sau către AMD sau Nvidia sau CrowdStrike sau alte companii mult mai mici, neprofitabile și care sunt extrem de volatile doar pentru că urmăriți un profit pe termen scurt foarte mare. Nu așa se fac investițiile și poate această perioadă vă face să reflectați mai profund asupra modului în care ați luat deciziile până acum. Și pentru că Valentin v-a descris foarte bine ce facem în perioadele mai dificile, noi asta administrăm zilnic pe comunitatea noastră, alături de membrii cărora le mulțumim foarte mult. Încercăm să fim atenți la genul ăsta de momente, să rămânem în control, să evoluăm cât mai bine în aceste momente și să profităm de ele într-un mod cât mai bun. Avem acolo, cum bine știți, lista noastră de companii pe care le urmărim, oferim ratinguri pentru acestea, acolo să apară și în viitor niște feature-uri noi. Avem videoclipul dedicat pe care dezbatem toate subiectele vis-a-vis de companiile importante pe care le administrăm, așa că vă așteptăm acolo în caz că doriți să aveți parte de materiale zilnice și materiale care să înțelegeți exact starea pieței. Da, chiar săptămâna următoare, în videoclipul săptămânal pe care îl vom filma pentru membrii noștri, chiar cred că este din nou un moment oportun să revizuim lista de companii, să oferim ratingurile noastre, pentru că piața ne-a mai oferit surprize în ultima perioadă. Și pe lângă această parte de susținere și explicația tuturor celor întâmplate în piață și care este scopul administrației actuale și de ce se implică Elon Musk în ce se implică și de ce zice Trump, ce zice și Putin și ce fac europenii și ce mai zice chinezul, toate aceste lucruri le dezbatem acolo pentru membrii noștri pentru că vrem să înțeleagă cât mai bine contextul actual pentru a se afla într-o situație în care pot administra mai ușor aceste volatilități, aceste scăderi. Sunt foarte importante aceste materiale zilnice din partea noastră și le mulțumim pe această cale că urmăresc și citesc aceste materiale pentru că sunt sigur că îi ajută foarte mult. Acum nu cred că oamenii ar rămâne alături de noi dacă nu le-ar fi de folos ceea ce le punem noi la dispoziție. Vă așteptăm alături de noi acolo. Intel numește un nou CEO, Lit Bhutan, un CEO, cum bine ați observat, asiatic, și o să avem pentru prima dată trio format din Intel, AMD și Nvidia cu niște conducători de origine asiatică. Un monopol, am putea zice, a familiilor asiatice în zona de semiconductori. De ce vorbim în momentul de față de Intel? Încercăm să ne dăm seama dacă poți să revitalizeze acest CEO compania, un om cu o experiență destul de mare în același timp, a fost CEO inclusiv la SoftBank, a fost membru în foarte multe business-uri, board member. Da. Și inclusiv la Intel a fost board member înainte să fie numit. Exact. Și acum ce vreau să vorbim un pic e cum vezi situația asta de la Intel în contextul în care apare un nou CEO, clar CEO-ul vechi nu mai făcea față de mult, în fine. Ducea Intel-ul în direcția cuvântului cu F.
cum ne uităm acum la Intel? Piața în același timp a avut un sentiment totuși pozitiv vis-a-vis de această veste și de asta eram curios cum vezi tu situația la aceștia. Mm, Este un șoc. Să spunem că este un șoc pentru investitori, un șoc pozitiv, prin schimbarea CEO-ului. Intel, înainte de Lip Butan, a avut doi co-CEO, o funcție așa interimară pentru ei, după ce Gelsinger și-a dat demisia și a plecat sau a fost înlăturat, nu știm mai exact. Dar acest nou CEO este un om cu o foarte mare experiență în zona de tehnologie, a condus Cadence înainte, mi se pare, și a dus la o creștere a prețului acțiunii de 3600%, atâta timp cât a activat acolo. Cred că Intel ar putea fi restructurată pentru a mai reveni și a fi de succes pe mai departe. Cred că anumite divizii de la Intel ar trebui vândute sau, hai să spunem, că giganții ar trebui să susțină oarecum Intelul, pentru că care e treaba cu Intel? Ce trebuie să știți este că Intel este extrem de bine ancorată cu tehnologia în cadrul departamentelor importante din America. Adică softuri de la Intel și tehnologie de la Intel sunt cam peste tot. Acum, Intel nu poate da faliment. Intel trebuie ajutată, trebuie susținută să treacă peste acest moment greu, dar cred că una, două, trei divizii de la Intel ar trebui vândute, nu știm, o să vedem că e vorba de Broadcom, că se implică și Oracle pe acolo, că se implică și alte companii mari, dar s-ar putea să vedem niște mișcări destul de importante, decizii importante pe care acest nou CEO este oarecum forțat și îndreptățit să le facă, pentru că el vine de pe o poziție nouă și ar putea să explice conducerii celor de la Intel că trebuie să ia niște măsuri dure. Poate CEO-ul vechi nu putea să ia aceste măsuri pentru că el a condus la situația actuală. Absolut. Dar un CEO nou are toată acoperirea pentru a analiza și a lua decizii destul de dure, dar importante pentru business. O să vedem pe mai departe. Deocamdată piața a devenit extrem de bullish așa pe acțiunea de la Intel. Am văzut o creștere destul de agresivă. Astăzi, în timp ce noi filmăm, se preconizează o zi pozitivă și s-ar putea ca Intel să continue și să vedem Intel pe termen scurt undeva la peste 25 de puncte și cred că undeva până în 2026 ar putea să depășească $35. $25 am vrut să spun, scuze, pe prețul acțiunii, iar în 2026 să depășească $35. Depinde foarte mult de deciziile pe care acest nou CEO le va lua și pașii pe care compania va trebui să-i facă în direcția potrivită. Vorbeai la un moment dat în contextul lui Intel despre faptul că câteva divizii de acolo ar trebui vândute. Concluzia pe care au avut-o Taiwan Semiconductors și soluția lor a fost să facă un fond împreună cu Broadcom, Nvidia și AMD, prin care să cumpere diviziile acestea de la Intel. Practic ar transforma Intel din competitor cumva într-o companie parteneră. Parteneră, da. Acum mai mult sub egida lor decât parteneră, dar ca să o zicem frumos, parteneră. Au ajuns AMD împreună cu Nvidia, care nu erau nici pe departe la nivelul lui Intel, să o domine și chiar să ajungă să o susțină financiar. Da. Cum vezi situația asta? Adică pentru companiile de top, e clar că în momentul de față încearcă să acapareze cât mai mult pot și din cota lui Intel. Eu consider că este o poziție importantă pe care aceste companii au luat-o, să susțină Intelul, au nevoie de anumite lucruri de la Intel și vor folosi aceste divizii pentru a se dezvolta pe mai departe. Nu cred că vreuna dintre companii ar putea să cumpere Intel pentru că am putea să avem parte de un răspuns negativ din partea anumitor departamente de stat, Consiliului Concurenței, departamente antimonopol și așa mai departe, da, nu vor fi chiar așa repede de acord cu ceea ce ar vrea Nvidia sau ce ar vrea TSM sau AMD dar cred că acesta va fi un pas în plus pentru ca Intel să fie scoasă din această gaură neagră în care se tot adâncește. Vorbim și despre UiPath.
UiPath, care părea să-și revină din punct de vedere a prețului pe acțiune, a pornise într-un mini-trend de la ascendent. Hai să spunem că a fost susținută puțin de creșterea pieței de capital. Da, și în același timp au venit acum cu raportul financiar, nu foarte bun, ca să fim sinceri, preț care urmează din nou să scadă și a scăzut în momentul în care a apărut raportul. Tu ești considerat un hater a UiPath. Nu. Glumesc acum, dar ai semnalat tot timpul lucrurile care au mers bine. Am mai vorbit aici când au avut rapoarte bune, ai venit și ai menționat că au fost rapoarte bune. Da, și că poate reveni pe termen scurt. Chiar am avut-o și eu pentru o scurtă perioadă în portofoliu și am marcat un profit mic pe acțiune acolo. Eu glumesc când zic hater, dar îți dai seama că de când s-a listat compania, tu ai fost cu semnalul roșu, făceai cu steagul. Da. Nu. Și eu lumea, eram contrarian. Da, lumea era că să susținem business-ul românesc și eu susțin și pe noi business-ul românesc. Unicornul. Da, unicornul românesc. Acum, vreau să te întreb cum vezi situația de la UiPath și dacă singura soluție la UiPath e o posibilă achiziție de către cineva. Nu cred asta, dar business-ul a intrat într-un cont de umbră. Hai să lămurim puțin pe situația asta a mea cu UiPath, relația mea cu UiPath-ul. Da. E mai complicată, da. Nu neapărat complicată, ci a devenit una destul de dură în momentul în care UiPath s-a listat în piață și a fost mult supraevaluată. Băncile care au participat la acel IPO au vrut să o listeze la un preț, după care și-au dat seama că investitorii de retail care erau extrem de euforici la vremea respectivă și erau dispuși să cumpere așa orice, la orice preț, ar fi dispus să plătească mai mult și atunci au reevaluat compania și au listat-o în piață la un preț mai mult, da. După care prețul acțiunii pe un hype foarte rar întâlnit, dar în acea perioadă au existat așa niște sentimente euforice pe mai multe acțiuni, să spunem. Pe un hype, acțiunea a crescut foarte mult, foarte agresiv, iar eu la un dat am semnalat că nu este bine să se mai cumpere UiPath, ba din contră, cei care au apucat să cumpere ar fi bine să vândă la acel preț, pentru că ajunsese compania să fie extrem, extrem de supraevaluată. Și când spun acest lucru, mă refer la prețul de peste $50. Am repetat în nenumărate rânduri, am spus că trebuie să se iasă de pe UiPath pentru că va scădea destul de mult acțiunea. Nu vedeam acest RPA pe care îl pune la dispoziție ca ceva ieșit din comun, pentru că eu am luat în calcul așa. Microsoft are foarte mulți bani, Google are foarte mulți bani, Salesforce are foarte mulți bani, Oracle are foarte mulți bani. Companiile acestea oricând ar fi putut să creeze un RPA, o divizie care să creeze RPA și ar fi fost un RPA de top. Nu vedeam un monopol pe care UiPath-ul deține pe zona de Robotic Process Automation. Iar aceste procese, da, ajută companiile, dar sunt total împotriva oamenilor, împotriva angajaților. De ce? Pentru că efectiv înlocuiesc procese care sunt efectuate de către angajați. Un RPA îți poate înlocui un angajat ușor. Angajat care lucrează de dimineață până seara, face doar 6 mișcări într-un Excel sau scoate anumite rapoarte, acel angajat poate să dispară oricând. Eu nu prea am fost de acord cu această evoluție a tehnologiei care duce la concedierea oamenilor. Nu, pe oameni trebuie să-i ții ocupați, oamenilor nu trebuie pe oameni nu trebuie să-i lași așa liber, să n-aibă un loc de muncă, să se apuce să gândească prostii, să facă prostii și așa mai departe. Oamenilor trebuie să le oferi un loc de muncă, să aibă un venit, să-și poată întreține familia și să le ții mintea ocupată. Iar acest RPA nu făcea acest lucru, chiar din contră. Erau doar o nișă foarte mică de oameni capabili care ar fi putut să lucreze în cadrul companiilor, să administreze aceste RPA-uri, să le supervizeze și să mai modifice câte ceva în linia de cod, dar în rest, marea majoritate a oamenilor erau impactați negativ de acest RPA. În fine, UiPath-ul în momentul de față a venit de la trimestru la trimestru cu cifre din ce în ce mai slabe. Dinesh a revenit la conducerea companiei din câte știu, pentru că fostul CEO nu a putut să redreseze compania.
Nu cred că Dinesh ar putea să revitalizeze așa compania dintr-o dată. Nu, a intrat într-un cont de umbră și nu cred că ar putea să mai revină foarte rapid de acolo. Nu este... UiPath, hai să spunem că nu pune la dispoziție ceva atât de important încât toată lumea se bat să cumpere de la UiPath ceea ce livrează UiPath-ul. Consider că cei care au acțiuni UiPath, am mai menționat-o și în trecut și o menționez în continuare. Pe fiecare creștere a prețului acțiunii ar trebui să mai scape de niște acțiuni, să mai vândă niște tranșe de acțiuni pentru a debloca banii. Uitați-vă la costul de oportunitate, cei care dețineți UiPath. În momentul în care am UiPath și am și alte acțiuni care se corectează, dar companii mult mai solide care pot reveni pe creștere mult mai agresiv la nivel de preț al acțiunii, poate, datorită costului de oportunitate, e bine să marchez o pierdere pe UiPath și să mă duc cu banii în altă parte pentru a avea mai multe șanse să recuperez pierderea pe care o am pe UiPath. Cam asta este ideea mea despre UiPath. Îmi pare rău de acest unicorn românesc, o companie foarte bună de altfel, care a ajuns să se listeze pe Wall Street. Cred că un succes mult mai mare va fi Bitdefender, din punctul meu de vedere, decât UiPath. Asta este părerea proprie. Nu, s-ar putea să se supere foarte mulți dintre cei care ne urmăresc și care chiar lucrează la UiPath sau chiar au acțiuni UiPath, angajații din contră mai și lucrează la UiPath și mai sunt și recompensați cu acțiuni. Știu asta prin prisma faptului că foarte mulți angajați de la fostul meu loc de muncă au plecat foarte mulți. Au fost destui care au plecat la UiPath pentru salarii foarte mari și pentru condițiile foarte bune de acolo, pentru faptul că li se dădeau acțiuni gratuite și așa mai departe. Dar cei care n-au vândut la timp, doar în ideea în care vreau să crească și mai mult, au avut doar de pierdut, din păcate. Aici a apărut lăcomia, pentru că am avut momente, inclusiv la prețul de $30-35, în care colaboram cu o domnișoară de la UiPath pe partea asta de investiții și când i-am spus că trebuie să vândă o mare parte din acțiunile pe care le deține, a zis, nu vali, că vor reveni pe creștere, vor depăși din nou $60. Lăcomia îi spune cuvântul și, din păcate, a pierdut încă 70% din valoarea investițiilor pe care le deține. Amazon, Google și Meta ajung să creeze un plan împreună până în 2050 în care își doresc să tripleze energia la nivel global prin planul de energie nucleară. Pentru mulți care sunt pasionați de tehnologie, e absolut evident că nevoia de energie e tot mai mare în momentul de față. Ce voiam să dezbatem în contextul ăsta, pentru cei care își dau seama de lucrul acesta, pentru cei care înțeleg că lucrul ăsta e vital pentru o dezvoltare tehnologică propice, la ce ar trebui să se uite, cum ar trebui să se poziționeze în raport cu această analiză. Știi că de multe ori să zici că consider că o să meargă bine sectorul X sau Y, nu prea e suficient chiar dacă ai dreptate cu asta. Da. Aș vrea să simplificăm puțin lucrurile aici, dacă se poate, să menționăm în felul următor. Tehnologia reprezintă viitorul. Orice sector, orice industrie are nevoie de tehnologie. Da. Tehnologia consumă foarte multă energie electrică. Absolut. Da. Mai să spunem că toate aceste centre de date, calculatoare cuantice și tot ceea ce dețin undeva în spate, ca și resurse, ca și tehnologie, ca și procese care trebuie să funcționeze pentru ca noi să avem acces la ceea ce pun la dispoziție Google, Microsoft, Meta, Amazon și așa mai departe, sunt mari consumatoare de energie. Deci aceste companii în prima fază doresc să crească capacitatea de producție de energie pentru a-și asigura propriile resurse cu care să funcționeze pe mai departe, să se dezvolte pe mai departe și vedem cum, făcând investiții masive în zona de semiconductori, automat ei se așteaptă la un consum și mai mare de energie ulterior. Absolut. Prin urmare, ar dori să-și producă propria energie. Acum discuția, știi, e destul de complexă în zona asta de energie, că ne uităm atât la panouri solare, cât și la, să zicem așa, zona asta de energie nucleară, centrale nucleare, zona eoliană, adică e atât de complex sectorul, încât pentru cineva care își dorește să profite de asta,
E un pic așa, cu dute vino analiza. Da, eu aș fi foarte, hai să spunem, simplu în abordare. Îmi dau seama că energia nucleară este cea mai profitabilă și cu șansele cele mai mari de a fi produsă în cantități foarte mari și aș merge către energia nucleară, m-aș uita puțin la acești producători de mini-reactoare nucleare, la companiile care pun la dispoziție energie și aici aș avea câteva nume, deci e vorba de NuScale Energy și de Oklo, care acoperă partea asta de reactoare nucleare. M-aș uita la Constellation Energy, care pune la dispoziție energia efectiv și este o companie extrem de importantă a sistemului energetic din America, dar și în general la companiile și în Europa, chiar dacă nu sunt eu atras de a investi în companii europene, și în Europa, companiile care livrează energie vor fi foarte importante. Centralele nucleare, companiile care se află în spatele acestor centrale nucleare, care au în administrare centrale nucleare, vor fi foarte importante pe viitor. De ce? Repet, consumul de energie va fi din ce în ce mai mare. Din ce în ce mai mare. Mai atingem un sector diferit în această dezbatere pe care o avem în fiecare săptămână. United Airlines anunță că zborurile guvernamentale au scăzut cu 50%. Musk, nu știu ce face acolo, dar el taie în carne vie. În același timp, n-aș vrea să vorbim de Musk, nu cred că e momentul. Nu e momentul, sigur, oamenii îl urăsc, așa că preferăm să facem abstracție de Tesla, de Musk, îl lăsăm pentru alte perioade, nu e momentul să vorbim de așa ceva. În același timp am mai avut acolo un faliment în zona companiilor aeriene, Spirit Airlines, care s-a dus către faliment. În același timp United Airlines e afectată de zona asta, de faptul că ajung foarte multe departamente să anuleze zboruri, să nu mai fie nevoie de atât de multe plimbări. Lucru pe care l-am regăsit și în zona de business. Marile corporații anulează foarte multe business trip-uri pentru a fi cât mai eficiente din punct de vedere a costurilor și a investi în zona de data center. Acum, ce vreau să dezbatem în contextul ăsta e cum vezi sectorul. De ce? Pentru că în momentul de față, sectorul acesta trece prin niște probleme destul de complexe. Una dintre problemele mari e că el a reușit să iei niște datorii. Sunt plini de datorii. În perioada COVID-ului. Exact, la niște dobânzi foarte mici și anul ăsta trebuie să le refinanțeze la niște dobânzi foarte mari. Foarte mari, asta e subiectul. Și atunci întrebarea e cât de tare poate să fie afectat într-un context în care, vorbeam la început, consumatorul de rând american ajunge să tragă fermoarul la portofel și probabil o să înceapă din zona de călătorii. Pentru că în momentul în care vital îi să ai de mâncare, să poți să trăiești, să supraviețuiești, să mergi mai departe, să-ți plătești casa, să-ți plătești, nu știu, creditele pe care le-ai luat, e mult mai important decât să mergi într-o vacanță. Absolut. Sunt primele care sunt tăiate de pe listă. Cum ne raportăm la subiectul ăsta și la sectorul ăsta în contextul actual? Că cum noi am încercat să facem un cumul mai mare de informații aici, cum facem pe fiecare subiect, dar e complexă situația și e spre problematică. Este complexă situația și ne arată că lucrurile ar putea să se deterioreze foarte agresiv în perioada următoare. De obicei, aceste companii din zona de transportatori aerieni, în zona de cruise ship, în zona de parcuri de distracție și așa mai departe, ne semnalează din timp faptul că au niște rezervări mai mici, un număr de rezervări mai mic, oamenii cheltuie mai puțin când ajung prin astfel de locuri. Eu cred că în momentul în care tu anticipezi o recesiune, te gândești că ai putea să rămâi fără loc de muncă, te gândești că, nu știu, se deteriorează totul în jurul tău, îi auzi pe oameni în stânga și în dreapta că își fac probleme cu privire la viitor, imediat te tragi și te intri în cochilia ta. După care te uiți și zici, pe ce cheltui eu banii? Păi, hai să vedem pe ce trebuie să cheltui bani neapărat, da? Rata la credit, la casă, creditul la mașină, rata la cardul de credit, cardurile de credit, că americanii au carduri de credit, n-au card de credit, mâncare, da? Copii, școală și tot ce trebuie, bun. Restul le tăiem.
Nu mai schimb mobila la bucătărie, nu mai îmi iau ultimul televizor, nu mai îmi iau ultimul telefon, călătorii, nimic, lasă că avem timp să călătorim. Și atunci aceste companii din zonele respective de care vorbim acum ne semnalează că pe termen scurt sentimentul consumatorului este negativ, se deteriorează, da? Din punctul meu de vedere vor fi probleme, mai ales că aceste companii, așa cum spuneam, sunt extrem de grav îndatorate și trebuie să refinanțeze niște datorii acum la niște costuri mult mai mari și s-ar putea să mai vedem niște consolidări, niște merger and acquisitions pe zona asta de transportatori aerieni, pentru că atâtea companii nu prea se justifică. Chiar dacă America este o țară mare, sunt foarte multe zboruri anuale, cred că mai mult de 5 companii nu și-au rostul în America. Și s-ar putea să vedem astfel de consolidări, de fuziuni între anumite companii. Adobe raportează financiar în această săptămână și, deși raportul unul foarte bun, guidance-ul ușor în creștere, nu în nota în care se aștepta piața, scade cu peste 10%. Una dintre companiile care noi le considerăm Layer 2-3 de Big Tech, companie care discutam și înainte să începem, care zicea Valentin că nu crede că e de interes pentru foarte mulți oameni. Eu mă gândeam că e de interes și pentru generația un pic mai nouă, pentru că e mult mai ușor de înțeles, vine din zona asta de editare video, adică e destul de clar cu ce se ocupă, ce face, care e dinamica clienților, din ce sursa de proveniență a banilor, business model-ul, impactul în momentul în care ia o decizie se vede destul de rapid și oamenii pot să-l vadă. Cum vezi per total compania? Adică raportul nu a fost cel mai slab, dar în același timp compania o scăzut. Acțiunea a scăzut pentru că guidance-ul nu a fost conform așteptărilor Wall Street-ului. Acum, noi trebuie să ne gândim că dacă marea majoritate a companiilor a oferit un guidance sub semnul întrebării în 2025, Adobe nu putea să vină acum să zică, nu, noi bubuim în 2025. Hai să profităm și noi de scăderea prețului acțiunii, așa cum vor scădea toate acțiunile anul acesta, pentru ca ulterior să creștem din nou. Iar referitor la ce ai spus tu cu noile generații, da, noile generații înțeleg compania, dar pentru că prețul acțiunii este undeva între 300 și 400 de dolari în momentul de față, nu cred că sunt foarte mulți investitori din noua generație care să-și permită să fie atrași de o acțiune atât de mare ca preț. Da? Ca preț pe acțiune. Nu ca valoare, că nu este un preț foarte mare ca și evaluare, dar nominal este un preț destul de mare pe care trebuie să-l plătească pe acțiune, chiar dacă toți brokerii în ziua de azi îți pot oferi tranzacții fracționale, da? Poți să cumperi o fracție dintr-o acțiune. Da? Dar nu e momentul să scăpăm un pic de chestia asta. Adică să scăpăm de mentalitatea asta că prețul pe acțiune determină și creșterea, adică nu e o chestie de investitori de retail mai mult. Ba da, investitorii de retail gândesc așa pentru că ei au bani puțini și se uită către acțiuni care sunt ieftine, sub 10 dolari, marea majoritate. Dacă se poate să cumpere acțiuni sub 10 dolari, că au ei impresia că acțiunea de sub 10 dolari se duce repede la 20 de dolari, asta fac, dar este total greșit. Trebuie să vă raportați întotdeauna la market cap-ul companiei. O companie care este extrem de valoroasă și are un market cap de 100 de miliarde, ar putea să se ducă la 200 de miliarde față de o companie care are un market cap de 100 de milioane și nu poate să se ducă la 200 de milioane pentru că este o companie care arde foarte mult capital și fiecare creșterea prețului acțiunii o aduce în ipostaza în care ea trebuie să dilueze investitorii pentru a mai atrage capital să mai funcționeze încă 2-3 trimestre. Uite, spre deosebire de Adobe, care în ultimele 12 luni au răscumpărat undeva la 11 miliarde de dolari în acțiunea propriei companii. Da, asta pentru că e o companie care este sigură că produce cash, este o companie care este condusă foarte bine, iar prețul acțiunii ar putea să evolueze de la acest nivel destul de bine pe următorul trend de creștere, pentru că este o companie destul de valoroasă. Da, nu o putem băga în aceeași categorie cu Google, Amazon, Meta, Microsoft, dar este în Layer 2 acolo cu Oracle, cu Salesforce, adică niște companii destul de importante din zona de tehnologie. Și cred că Adobe va reveni odată cu toate celelalte companii care vor crește pe zona de tehnologie, Adobe va evolua foarte bine. Dragilor, așa cum am obișnuit la final, vorbim de
scumpa noastră țară. Aici unde încercăm să găsim alături de Valentin și în momentul în care apar și oportunitățile. Momentan nu, dar poate la un moment dat apar. Acum, în același timp, riscurile și ce am mai discutat în trecut sunt destul de vizibile în prezent. Nu ne abținem de la mediul politic așa cum v-am obișnuit. Așa că vreau să vorbim de cum vezi situația de la Bursei de Valori București, situația și starea economiei, discuții cu mulți antreprenori. Cum o simți? Pentru că ce pare așa din extern, că și România au intrat așa într-un mic friz în care cumpărătorii parcă nu mai sunt atât de predispuși să cumpere. Se simte așa un aer neplăcut. Este un aer neplăcut, Alex, pentru că mediul economic suferă și va suferi și mai tare din iunie-iulie încolo. Pentru că eu cred, nu știu de ce, parcă plutește așa în aer o schimbare și mai agresivă pe partea de taxe și impozite. Vom fi și mai împovărați de la jumătatea anului și probabil mai agresiv de la începutul anului viitor. Mediul economic suferă. Mediul economic suferă pentru că în momentul în care băncile preferă să împrumute statul român pentru că le este oferit o dobândă foarte bună, da? Randamentele la titlurile de stat emise de Ministerul de Finanțe sunt foarte mari și atunci populația se bate cu statul pe banii băncilor. În loc să finanțezi populația, în loc să finanțezi companiile, până să finanțezi populația trebuie să finanțezi companiile, pentru ca aceste companii să producă și să creeze valoare adăugată și oamenii să aibă ce să cumpere și dacă acele companii produc, automat se creează și locuri de muncă și este un cerc pozitiv, să spunem. Tu nu faci altceva decât ca bancă să fie atrasă de către titlurile de stat românești, acolo unde ai siguranță, să spunem, 100%. Nu mai finanțezi riscul reprezentat de companii și de persoane fizice. În momentul de față, cred că și fondurile care administrează pilonul 2 de pensii private sunt mai atrase de titlurile de stat decât de a cumpăra acțiuni pe BVB. Spre atractive. Da, în contextul actual în care, din punct de vedere politic, suntem într-o situație dezastruoasă. Nu mai are nimeni încredere în noi, nu mai vede nimeni o stabilitate la nivelul României. Eu cred că piața de capital încă se menține la un nivel destul de bun. Extraordinar. Surprinzător pentru mine. Extraordinar de bine merge în contextul actual și cât haos e la noi. Da. Extraordinar de bine merge. Așa este, dar văd niște rezultate destul de slabe ale companiilor, în special pe zona de energie. Poate puțin mai bine o să raporteze, iarăși, revin, da, datorită încasărilor pe care le au de la cupoanele titlurilor de stat. Băncile probabil că vor mai raporta în continuare cifre destul de bunicele, dar eu cred că dividendele nu vor mai fi atât de bune precum în trecut, iar investitorii nu cred că vor mai avea niște rezultate atât de bune precum le-a oferit BVB-ul în ultimii 2 ani de zile. Pe și greu. Asta este părerea mea. Ar trebui ca oamenii să-și facă o analiză foarte clară cu ce sume rămân expuși pe BVB, pentru că din punctul meu de vedere, dacă vrei să ieși acum cu 100.000 de lei de pe BVB, s-ar putea să-ți ia 2 săptămâni. Pentru că nu există lichiditate. Sau dacă ai o de vânzare acțiuni de 100.000 de lei, ar fi bine ca aceste acțiuni să fie pe la OMV sau Banca Transilvania, că altfel pe la alte companii e foarte greu. Sau, hai să spunem, un Hidroelectrica sau ceva Romgaz sau altfel, da. Nu văd cum să ieși de pe Meta Trust cu 100.000 sau de pe Alumil sau de pe... Nu prea văd contraparte în piață, nu prea văd lichiditate și atunci pentru mine asta este un semnal foarte, foarte slab. Nu văd că ne îndreptăm într-o direcție bună. Pe mine mă sperie când statul român tot anunță o emisiune nouă de titlul Fidelis, Tezaur, iar Fidelis, iar Tezaur. Asta ar trebui să-i sperie pe oameni, nu să văd bucurie că ar putea să mai cumpere alte titluri de stat. Mie mi se pare un risc prea mare pentru titlurile de stat românești, zic sincer. Da, pentru că în contextul asta nu le explică nimeni oamenilor care sunt anumite persoane care îi îndreaptă pe oameni către titlul de stat. Fără a expune riscul de care
fără să le explice oamenilor că dacă tu cumperi în 2023, 2024, hai să nu mergem prea departe trecut, dacă tu cumperi un titlu de stat în 2024 cu 5% și statul român vine în 2025 și emite un titlu de stat cu 6%, tu dacă vei dori să lichidizezi acel titlu de stat care este purtător de 5%, va trebui să-l vinzi cu un discount, adică să pierzi. Tu, de exemplu, l-ai cumpărat cu 100 de lei, va trebui să-l vinzi cu 85 de lei ca să fie atractiv. Pentru că nimeni nu este nebun să cumpere titlul tău de stat cu 5% purtător de dobândă 5% când statul îi oferă altul cu 6%. Asta nu este explicat oamenilor, ba chiar le este spus că titlurile de stat sunt atât de sigure, îți iei banii, îți iei nu știu ce. Păi bine mă, dar poate vreau să lichidizez, că tu când îmi spui să mă duc în titlul de stat, îmi spui și că am acces la bani oricând, dacă vreau să vând, pot să vând. Păi îl vând, dar cu ce pierdere? Asta este ideea, trebuie să vă luați foarte bine în calcul contextul de piață în care ne aflăm. Americanii, de exemplu, cumpără acum titlul de stat pentru că ei sunt aproape siguri prin ceea ce face președinția Trump și Doge-ul lui Elon Musk și toți cei care se luptă pentru a mai regla ceva în deficitul american. Ei știu sigur că acele randamente la titlurile de stat din viitor vor fi din ce în ce mai mici. Și îi se bucură să prindă un titlu de stat acum cu 4,2% la dolar. O să facă și profit la ele. Că o să facă și profit la ele. De-aia Warren Buffett nu stă pe foarte mult cash. Asta vă este prezentat de către mass media ca să vă inducă sentimentul ăla de panică. Aoleu, Warren Buffett se așteaptă la niște scăderi foarte mari. Ia uite pe cât stă, pe cât cash stă Warren Buffett. Nu. Warren Buffett, în loc să stea pe dividende, să cumpere dividende în continuare cu randamente de 2,5-2,8, așa cum are el ca medie, și să-și asume un risc pe acele companii, pentru că orice companie are un risc, da? O companie poate dilua, poate scade dividendul, poate suspenda dividendul, prețul acțiunii poate scădea destul de mult din diverse cauze. Deci există un risc acolo și un randament de dividend de 2,6-2,8. Warren Buffett a preferat să se ducă pe 4,5, să împrumute statul american, acolo unde are risc zero și are un randament dublu aproape față de ceea ce avea el pe dividend. Făcând și jocul pe care și-l dorește actuala guvernare. Absolut. Actuala guvernare are nevoie de foarte mult cash și atunci au găsit o contraparte sănătoasă în miliardele lui Warren Buffett. Că dacă te duci tu cu $100.000 să cumperi titlul de stat, nu înseamnă nimic. Dar sutele de miliarde ale lui Warren Buffett chiar contează și pentru un gigant precum America, iar acele titluri de stat vor fi din ce în ce mai valoroase undeva în viitor și Warren Buffett le va putea vinde și cu un profit foarte mare pe lângă cuponul încasat, pentru că randamentele din viitor vor fi mai mici. România, titlul de stat, BVB, am ajuns în America la Warren Buffett. Dar, dragilor, vă rog să înțelegeți că situația nu este tocmai roz în România și m-aș aștepta la o perioadă destul de dificilă. Pregătiți-vă cu fonduri de siguranță, fonduri de urgență, să mai aveți acolo niște economii. Cei care aveți business, încercați să încasați facturile cât mai repede, cât mai la timp, pentru că la un dat s-ar putea degrada condițiile de piață, și încercați să țineți cât mai mult de bani, nu vă măriți foarte mult numărul de angajați, pentru că s-ar putea ca un an, doi de acum înainte să fie destul de dificil pentru mediul de business în România. Dragilor, acesta a fost și videoclipul din această săptămână. Ținem să vă mulțumim foarte mult dacă l-ați vizionat până aici. Înseamnă că apreciați foarte mult munca pe care o facem și pare că e de interes pentru dumneavoastră în momentele acestea. Subiectul pe care îl abordăm în fiecare săptămână sau subiectele pe care le abordăm în fiecare săptămână. Încercăm de la săptămână la săptămână să vorbim cât mai complex sau cu un volum cât mai mare de date, dar să fie și simplu și ușor de înțeles pentru toată lumea. Da, vă mulțumim foarte mult că ați mai petrecut încă o oră alături de noi. Oferiți-ne acel thumbs up dacă sunteți de acord cu efortul pe care îl facem pentru a vă pune la dispoziție acest video în fiecare săptămână și ne apreciați. Și sper să ne vedem cu bine săptămâna viitoare, să fim sănătoși, să trecem peste această perioadă, pentru că este doar o altă perioadă din nenumăratele perioade mai delicate prin care vom trece ca investitori, prin care vom trece ca oameni, ca țară, ca economie, ca orice. Sunt anumite cicluri prin care orice am vrea noi să facem nu prea putem să le ocolim și trebuie să trecem prin ele. Să ne vedem cu bine, toate cele bune, o primăvară frumoasă pe mai departe.